În noaptea de Crăciun a dat ordin țurcanul să asistăm la nașterea lui Isus. Și atunci i s-a pus unui bandit, ca așa eram numiți cei care eram torturați, o pătură în spate, s-a așezat pe tinetă și zice: măi, când îți faci treaba să ne spui, să sați mâna. Și ăla pe urmă a săltat mâna și acum închinați-vă că s-a născut Isus. Și după ce ăla zicea că gata, l-a născut, să ne închinăm și să spunem că am văzut nașterea. Scene acestea religioase, care sunt, ți este și greu să le poți descrie și parcă în momentul ăsta când descriu consider că fac o profanare.